despre Cătălin și cum crezi că ei putea convinge, în doar câteva cuvinte, să-i fie alături? Pe mine mă copleșesc aceste cazuri și mi-este foarte greu să vorbesc despre ele, pentru că nu sunt părinte, dar empatizând cu părinții copilului, mi-am dat seama că este o suferință foarte mare în sufletul lor. Așadar, eu vă rog din toată inima, dacă puteți, cu oricât de puțin, să îi ajutați, pentru că sunt foarte multe lucruri la care am putea să renunțăm o zi, lucruri nocive pentru sănătatea noastră, gen, nu știu, un pachet de țigări, un suc care poate nu avem nevoie de el, dar care poate ajuta totuși suferința acestui copil mai ales și acestor părinți. Și totuși, dacă ne gândim, Dumnezeu a lăsat cel mai scump lucru de pe pământ, nașterea și reproducerea oamenilor și perpetuarea acestei specii minunate pe care a lăsat-o El pe pământ, și vă rog din toată inima să ajutați această familie să fie fericită și să aibă speranță la viață. Asta e cel mai important lucru, să aibă speranță la viață. Mulțumesc, Lucia, pentru aceste cuvinte. Deși nu ești mamă, important este că ai simțit durerea acestor părinți și faptul că, iată, ei sunt acolo, nu știu dacă ne urmăresc în clipa asta, dar toată energia pe care noi o vom aduna aici, o trimitem către Cătălin și în săptămânile și în zilele care vor urma. Am să invit acum, alături de noi, cei care ne-au ajutat să realizăm, dacă vreți, tot ce înseamnă